Ok, bună seara din nou! Vă mulțumesc din nou pentru faptul că vă hotărâți să participați la această ediție a Maratona Pusent MSD System. Este ediția a treia. Spre deosebire de edițiile anterioare, la traseul de maraton am făcut o mică, mare modificare și asta și datorită celor care au participat la primele două ediții și ne-au solicitat acest lucru. Respectiv, am îndepărtat acea bucată de drum anos forestier între Săgagea și zona Stărița Belioară și izvorul Belioare. Practic, o să avem o nouă porțiune de traseu care nu o cunoașteți toți, de fapt nu o cunoașteți niciunul, nici cei care ați participat la vechile ediții, așa că o să vă rog să fiți foarte atenți la prezentarea traseului. Înainte de a începe cu o descriere detaliată a traseului, o să vă aduc în vedere cu un punct foarte esențial, asta datorită faptului că la ediția de anul trecut mi s-a întâmplat ca doi semi-maratoniști să ajungă să alerge pe traseul de maraton. Vă rog frumos să alergați nu numai cu picioarele și cu ochii. Asta este o vorbă ca domnului Dinu Mizicanu și nu pot decât să subscriu și să vă transmit. Practic, la acest punct, punctul de alimentare 1 de la Bocșești, practic e primul punct de alimentare, traseul de maraton continuă pe drum înainte, iar traseul de semi-maraton face stânga între 90 de grade. Sunt voluntari acolo, vă vor ghida, dar, cum să zic, nu vă entuziasmați de tăpinele roșii care le veți găsi la primul punct de alimentare, gândiți-vă în ce parte trebuie să alergați mai departe. De asemenea, înainte de a trece la prezentarea traseului, vă fac cunoscut faptul că stând cu fața spre pensiunea Schilem, din față, stând cu fața spre pensiune, în partea stângă aveți toalete și există dușuri pentru, dacă va fi soare mâine și veți fi transpirați, puteți face și un duș, sau dacă nu, măcar pentru a vă spăla încălțămintea, dacă va fi noroc. Deci, în orice caz, dușurile vă vor folosi fie pentru motiv, fie pentru celălalt. Încep cu prezentarea traseului de semi-maraton, fiind mai scurt și probabil că sunteți mai mulți să știți la semi-maraton și mă gândesc că și prezenți aici, după care voi trece la prezentarea traseului de maraton. Traseul de maraton este împărțit în 4 segmente. Practic, segmentul 1 și segmentul 4 este comun ambelor trasee. Deci, practic, ceea ce au zis la tronsonul 1 și la tronsonul 4 este valabil atât pentru semi-maraton cât și pentru maraton. Startul, sosirea, este din fața pensiunii Schilem, mâine la ora 9. Înainte de a vă poziționa la start, vă rog frumos să vă verificați să aveți chipul atașat pe număr, pe interior. Startul la ora 9, după care se urcă înspre Șaua Plopiș, o urcare destul de accentuată, se aleargă mai departe, în Șaua Plopiș se părăsește drumul și se ia în partea dreaptă, după cum vedeți pe traseu. Se aleargă într-o zonă care de la Șaua Plopiș mai este în proporțiune de, să zicem, 800 de metri până într-un kilometru și după care se intră într-o zonă aproximativ plată. Am eliminat, pentru cei care ați fost anul trecut și ați participat atât la semi-maraton sau la maraton, anul trecut a fost o buclă în această zonă, am eliminat-o. Astfel am redus traseul de semi-maraton de la 23 de km cât avea anul trecut la 21 de km.
după care se ajunge la izvorul Găbrienii, primul punct de control, se aleargă mai departe, se ajunge în zona Toienii cu Caia, tot așa, o zonă aproximativ plată, se ajunge la Șesul Cald, unde urmează o porțiune de urcare ușoară, zic, până în zona colțului rotund, unde este primul punct de hidratare. Deja aici ați parcurs 5 km și ceva de traseu de maraton și semi-maraton. De la colțul rotund se părăsește drumul, se ia în partea stângă și se urcă se părăsește drumul principal, se urcă pe un drum care ulterior se continuă cu o potecă, așa, și se urcă spre Pietrele Mărunte. La Pietrele Mărunte veți avea punctul 2 de alimentare, la Pietrele Mărunte va fi deja o altitudine de 1731 de metri, iar punctul 2 de control, așa, iar la Pietrele Mărunte o veți lua în partea stângă un unghi aproximativ de 90 de grade pe o potecă printr-un șnepeniș, ceva de genul acesta. După care se coboară până la liziera pădurii, unde, în momentul în care se intră în pădure, este o potecă undeva mai lată, mai bine vizibilă, undeva ca de 1 metru jumate, puteți încerca și depăși dacă vă țineți cealaltă pe coborâri. Se continuă pe acea potecă, coborâre, până în zona Crucea Crencii, loc în care se trece prin fața unui gard înainte de a ajunge în zona respectivă și se face o cotiță în partea dreaptă. Vor fi două voi. Există posibilitatea ca, dacă plouă, să fie porțiuni noroase, cum aș putea să acolo, nu știu, să spun, dar puteți să vă așteptați și la așa ceva. După care se continuă la punctul de alimentare 1 la Bocșești. Aici, după cum v-am spus, aici traseul de semi-maraton continuă în partea stângă, lăsându-i pe maratoniști să meargă în față pe traseul, pe drumul spre Sugargea. Între tronsonul 1 și tronsonul 4, traseul de semi-maraton este legat de o centură, să zic așa, de 1,2 km, ceva în genul acesta, după care veți ajunge la Știolne. De la Știolne veți avea o porțiune de urcare și o coborâre spre Valea Tisei, unde va fi cel de-al doilea punct de alimentare pentru traseul de semi-maraton, respectiv și punct de control, respectiv al 4-lea punct de alimentare pentru traseul de maraton. După punctul de alimentare și punctul control de pe Valea Tisei, începe o urcare prin zona numită la Zăbovie, până pe dealul Boinic, după care se continuă cu o coborâre în Valea Badului, alergând mai departe pe un drum printre case înspre punctul de alimentare numărul 5 pentru traseul de maraton, punctul de alimentare 3 pentru traseul de semi-maraton. Este ultimul punct de alimentare, după care mai aveți aproximativ 3,4 km până la finish. De la ultimul punct de alimentare, traseul este în urcare pe un drum forestier, zona de descoperită. Pentru a reveni la traseul de maraton, practic la punctul de alimentare 1 de la Bocșești, maratoniștii aleargă pe drum
pe drumul forestier, prin pădure, mai departe, înspre satul Săgagea. Înainte de a ajunge în sat, se ajunge într-Oșan, în zona dealului Țicului, unde urmează o pantă destul de accentuată, după care se intră în zona caseului din satul Săgagea, în intersecțiile din sat, în intersecțiile drumurilor din sat, o să fie voluntari care vă vor arăta direcția corectă, în așa fel încât să nu o luați pe un alt drum din sat sau pe o altă uliță. Mai departe, se ajunge într-o zonă de creastă îngherbată, așa unde veți observa cele două biserici, Biserica Ortodoxă și Biserica Catolică, sunt una pe stânga, una pe partea dreaptă, după care urmează coborâre în, să zic așa, zona centrală a satului și veți ajunge la punctul 2 de alimentare, punctul 3 control. Practic, până aici, zona pentru maratoniști, cei care au fost la edițiile din anii precedenți, vă este cunoscută. Aici începe zona nouă a traseului, acest punct de alimentare este inclusiv în grupe, dacă doriți, în alte de refreshment. Așa. Aici nu se va mai alerga pe acel drum forestier care continuă mai departe, ci o veți lua în partea stângă, pe Valea Mărginită. Este un drum de-a lungul voiei, printr-o zonă de case, o să fiți ghidați de voluntari de la punctul 2 de alimentare. Înainte de a părăsi zona Voii Mărginite, veți traversa un podeț, un pod din lemn, și veți începe o urcare spre dealul Răpăileștilor, care, în această zonă, unde se părăsește Valea Mărginită, în acest punct, să zic, cei care îl vedeți pe hartă, este un drum spălat de ploi, spălat de apă, deci e un drum în vest, să zic, așa cum e un drum plat, poate v-ați fi așteptat. În acest punct este inclusiv un izvor cu un șcheat. Voluntarii au lăsat și pahare acolo pentru cei care vor vrea să se hidrateze și când ajunge apa din ceea ce și-au luat cu ei sau apa de la punctele de alimentare. Traseul continuă mai departe spre punctul 4, dealul Răpăileștilor, după care o potește la dreapta, prin pădure, într-o alternanță de urcușuri și coborâri, intrând într-o zonă mai continuă de alergare în această zonă înspre Câmpina Popii. Aici este un alt punct de hidratare, tot așa bușgheat, unde s-au lăsat pahare. Dacă cumva, de asemenea, nu va ajunge apa, puteți să vă hidratați. Apele, izvoarele care o să vi le menționez, s-au făcut analize de laborator și este ok din punct de vedere alimentației, să zic așa. Deci e după Câmpina Popii, traseul continuă mai departe pe o operare prin pădure, în zona pe care noi, organizatorii, am numit-o la Răstrucere. Aici va fi punctul 3 de alimentare. Această zonă poate denumirea de la Răstrucere datorită faptului că aici traseul de maraton face un ochi. Practic, traseul se continuă într-o ușoară urcare în partea stângă, după care se ajunge într-o zonă de plat și o coborâre o cobertă îngherbată în această zonă. După care continuă mai departe și intră în pădure,
prin companie de faci, o protecție care produce la zona la Lăpșor. În acest punct unde este săgeata, mai există un alt izvor, unde de asemenea au fost lăsate pahare. După zona la izvor, traseul se continuă alternanță tot așa de tușuri și coborâșuri, până în zona poienii Cornul Pietrei și după care începe o ușoară coborâre spre zona Brădățel, Galii Brădățel, continuând cu o coborâre mai accentuată spre punctul 4 de alimentare, punctul 5 control. Continuă mai departe în zona izvorului de Vioare și traseul continuă spre zona de stânci, acea zonă care nu mai numim abruptul Stăriței. Cei care au fost la primele repetiții vă aduc de ea. Dacă vremea va fi călăroasă mâine și stânca va fi umedă, vor fi câteva locuri în care vom întinde inclusiv coardă, așa încât să vă puteți ajuta de coardă pentru a parcurge zona respectivă. După ce s-a terminat zona la stânci, traseul continuă mai departe într-o urcare la fel de accentuată, să zic așa, înspre zona ramă de OAE, unde de asemenea este un izvor, dar nu este un izvor fluvial, este un izvor din asta de, să zic așa, în care se acumulează apa. Lângă el, lângă izvor, veți găsi, poate chiar și un voluntar, vor fi și paharani, pentru că am pus și voluntar acolo. După care, traseul continuă cu o ușoară urcare în zona pădurică și se ajunge din nou la Răscruce. Voluntarii de la punctul de alimentare vă vor orienta să continuați mai departe pe traseul care vă duce într-o ușoară urcare spre zona Vară Mâneasa, după care se continuă pe o creastă și o ușoară coborâre în această zonă, între zona Laș-Gorne, unde se reîntâlnește traseul de maraton cu traseul de semi-maraton. După care se continuă cu sectorul 4, care l-am menționat și l-am detaliat la prezentarea traseului de semi-maraton. Înainte de a asculta întrebările voastre, o să vă spun câteva cuvinte despre ceea ce se întâmplă în condițiile în care vremea va fi rea. Dacă va fi furtună și vor avea loc treznice, vă recomandăm să vă adăpostiți pentru cei care sunteți la semi-maraton. Practic, zonele periculoase sunt zona Vârful Pietrele Mărunte, care este o zonă descoperită, dar o zonă în care se va ajunge, să zic așa, în prima oră, sper să în zona respectivă. Sper să nu fie cazul până atunci. După care o zonă descoperită pentru traseul de semi-maraton și cu potențiale probleme, să zic, din cauza furtunilor, este această centură de la Bocșești la Școlne. Acolo este o zonă de case, de vară, unde sătenii varași merg sus cu animale, inclusiv de grajduri, organizatorii și noi vă recomandăm să vă adăpostiți la acele case. Deci, în așa fel încât să nu stați în zone deschise dacă e o vreme furtunoasă cu trăsnete. Altă zonă periculoasă pentru traseul de maraton nu există, pentru traseul de semi-maraton nu există. Pentru traseul de maraton, în afară de zona Pietrele Mărunte, altă zonă deschisă ar fi zona la stânci. Sper să nu fie cazul, pentru că e o zonă destul de scurtă
dar este zona descoperită, iar o altă zonă este zona rurală Conanța și zona între Școli, care e de asemenea un drum pe, să zic așa, pe o zonă pe creastă, cu urcări și cu această coborâre în această zonă. Dacă vremea va fi atât de urâtă și războiul va fi periculoasă pentru traseul de maraton, există posibilitatea ca traseul să fie cursa de maraton să fie întreruptă la răscurce și să se ia timpii de la răscurce. De asemenea, în cazul în care există condiții de furtună, dar se consideră că nu este un pericol așa de mare, fie se va continua, fie se va intra pe un alt traseu, să zic așa, de Beca, care popoară în această zonă, este pregătit și este marcat. Oricum, în această zonă, voluntarii vă vor spune care sunt condițiile și cum se procedează mai departe. Cei care nu respectați din punct de vedere a condițiilor meteo instrucțiunile voluntarilor, o faceți pe contul vostru, este pe propria voastră răspundere. Practic, acel traseu de Beca asigură o coborâre în această vale și se ocolește zona de creastă vechi. Coborâre în această vale și se iese undeva în zona punctului 6 de control prin alimentare, Valea Pisei. Întrebări? Ce fel de întrebări? Ultimele informații anunță ploaie, nu, riscul de transmitere a scăzut, ce a fost azi dimineață, a fost alte condiții și nu spună pe ploaie, și spună pe ploaie și mâine inclusiv, cum să zic, sincer să spun, nu știu, dar promit să mă interesez pentru ședința tehnică de la ora 9. Marcajele de pe traseu sunt cu o bandă albă, din plastic. Pe unele o să vedeți e sigla de la Emon, cu roșu și negru, ca și la edițiile anterioare. Pe altele e bandă albă cu sigla de la Columbia, cu scris albastru. Marcajele nu au fost refăcute pe jos cu vexan, au rămas marcajele de la edițiile de data trecută, sunt foarte vizibile, cu toate că e vexea ecologică, dar se pare că rezistă mai mult ani decât ne-am așteptat noi. Nu există nicio diferență între cele două trasee ca și marcaje, există doar aceste indicații care se dau la punctul de alimentare de la Bălșești. Este primul punct de alimentare, este al unui prieten pe Facebook. Am hotărât ca luni să organizăm un curs al voluntarilor. Constat de la ora 9, așa că vă invit pe alergători care rămâneți până luni, dacă considerați că voluntarii aceste ediții și poate inclusiv edițiile următoare sau chiar și cei care au fost la edițiile anterioare merită să fie susținuți într-o alergare de un cross, să le oferiți numărul cu care participați voi și pe de altă parte să ne mobilizăm noi alergătorii să le organizăm voluntarilor în cross luni dimineața de la ora 9. Deci,
Practic, noi alergătorii vom sta la start, vom da startul pentru voluntari. Dacă există un alergător care vrea să alerge pe acea... Acum, dacă vrei, mai înalte sau mai joase? Joase? Joase, joase, de cele mai joase. Nu, stai că sunt la de aici. Astea cum? Astea ce ai zice? Astea sunt cele mai joase. Asta e faină, vezi cum e așa.